03. Mamă, mi-a picat Leon! Leon, vă Moezatul legendar, am Sandy și Leon. Oh my god, mi-a picat Leon! Coaie, ești nebun, coaie, ești rapat! Mi-a picat Leon! Din Mega Box! Mi-a picat Leon, nu uitați de butonul de like și de subscribe pentru Leon! Mi-a picat Leon! Da, eu fac acum un episod, mi-a picat Leon. Bă, mi-a picat Leon, băieți, din Mega Box. Ce să mai sunt pe gânduri, hai să dăm meciuri cu Leon, pușăm cu Leon. Oh my god, mi-a picat Leon din Mega Box. Mamă, păcat că n-am filmat, bă, dar de acum ce deschid, promit că postez tot ce deschid. Oh my god, deci mi-a picat Leon din Mega Box. LOL, ce bucuros sunt, bro. Așa da, copil fericit, așa da. Și dacă ați văzut, am făcut și 19.000 de trofee. Dacă ați văzut, am făcut 19.000 de trofee. Acum și vă arăt, ieri am făcut seara. Dar voi știți măcar când m-am chinuit? Mamă, Leon, dar era și timpul, frate. Era și timpul. Frate, 19.000 de trofei. 19.000 de trofei și nu mi-a picat Leon. Adică o legendară. Acum am 2 legendare. What the fuck? Mi-a picat Leon, dude, din Mega Box. Așa da, bă, viață. Așa da, viață. Așa da, viață. Wow. Uitați, am făcut 19.000 de trofei. 19.000, da, vedeți? Și am făcut task-uri, nu Among Us, am făcut misiuni. La Duo Showdown fac 15 kill-uri cu Piper am făcut. Și încă unul la Brawl Ball. Să dau heal, am dat heal. Uitați, vă arăt și meciurile. Nu ăstea, vedeți? Meciurile. Și am făcut Mega Box. Am deschis cu degetul mic. Poc, 6. Oh my god, deja mă panicaseră. What the fuck, ce? Boom, Leon mi-apare, vai de mine. Deci, am rămas fără cuvinte. Am zis, oh my god, Leon, am făcut și screenshot. What the fuck? Adică, boom, Leon. Wow, ce bucuros sunt, băieți, ce bucuros sunt. Nici nu știți fericirea pe care o am. Eu voiam Crow sau Amber, ceva. Dar mai am pe un cont Leon. Știți voi că mai am pe un cont Leon. Știți. Ce nab. Băgăm ulti. Mergem aici. Nita! Ce faci? Te-am părăsit, vezi? Boai, de mine, n-am mai jucat cu Leon în trofee mici. Când s-a băgat update-ul cu Surge, că mi-a picat, nici n-aveam YouTube. Pe contul ăla care am Leon și Spike la 14.000 de trofei. Mi-a picat Leon, boys. Deci nu vine să cred. Băgăm meciuri aici, blană. Pușăm acum cu Leon. Și bucuros sunt că mi-a picat Leon. Nici nu știți bucuria mea, nici nu o știți. Leon, auzi tu, bă? Dar bine, era și timpul să-mi pici Leon, era și timpul. Adică, what the fuck? Nu-mi pică Leon, nu. Adică o legendară, nu Leon. Dacă am pe 2 conturi Leon, vreau Crow sau Amber. Amber, mai bine. N-am Crow, n-am Amber, deci mi-a picat Leon. Leon. Dar n-am de ce? Leon. Mi-a picat Leon. Băgăm aici superul. Ne băgăm pe Daryl. Eu credeam că e un Star Power sau un gadget, ceva, da. Leon. Oh my fucking god.
Oh my god! Uai! Ce bucuros sunt că mi-a picat Leon. Foarte bucuros sunt. Cel mai bucuros copil. Sunt cel mai bucuros copil. Ok. Nu uitați de like. Like, boys, like. Am și răgușit, voi vă dați seama. Când mi-a picat Leon, voi dați seama cum urlam? Aici prin casă. Vai de mine. Am oră. Bă, rusule, vino cu am. Rusule! Easy, clap. Cred că ăștia... Hei! Mă omoară botul, deci nu te cred că mă omoară botul. Yeah! Mă omoară botul. Invizibili? Deci vă dați seama ce bucuros sunt? Adică mă omoară aproape botul. Pe contul ăla cu Leon și Spike îl știți voi. Că am făcut și episod. Am crezut că s-a terminat meciul. 11 power. Ok. Haide mă, vino aici! Vino aici! Bă, nu te băga în zonă, doamni, boții ăștia! Boții proști. Nu uitați de like și de subscribe. Mi-a picat Leon, bro, Leon. Easy. Cred că o să pun titlul Mi-a picat Leon. Eu te mă invită și asta. Zic, bă, mi-a picat Leon. Mi-a picat Leon. Bravo. Ia ce mai scrie. Nici nu. Pablo. N-ați văzut nimica? N-ați văzut nimic. Cred că o să mai bag 2 meciuri și cam atât o să închei episodul. Dead! GG, mamă! Dacă era player acolo adevărat, clar mă omora. Stați așa o secundă. Gata. Dacă era player adevărat, acolo clar mă omora. Uite power up acolo. Leon! Uai, dar ce satisfăcător a fost acum a dat ultima aia. Rico. Ce ai, mă, botule, ai nebunit la creier? Voi, Leo, dar ce merge? Iată-l pe bot cu 6 power, bă, nebun. Ne dăm invizibilitatea, băgăm bomba cu invizibilitatea. Că el aruncă o bombă, știți? Dacă vă uitați acolo unde scrie el, dacă dați select pe el și zice Leon dă o bombă care îl face invizibil. What the fuck? 8000 de trofei și intră botul. GG. Oh my god. Bă, așa da, mă, Leon. Deci am răgușit. Băi, mă credeți că am răgușit? Deci nu mai pot, mi-a picat Leon, coaie, Leon, coaie. Mai bag meciul ăsta și gata. La 10 și 30 de secunde închid episodul, fiindcă vreau să se posteze episodul, nu? Ui, nu. Haide, botule. Hai. Nu omoară botul, fraților. -1 nu-i nimica, că e bun. Și ăla. Mai scădem și noi. Bun, băi, și că am atucat acest episod. Eu am fost Alex și noi ne revedem data viitoare. Pa!